Resmi, Resmi, Resmi. 1, 2, 3, Resmi. Ia, ia! Vise 10 ani, 10 baloni de bani, vreo 10 gatitari, 10.000 de fani. Asta e visul meu, să ajung la apogeu, să bubuie TikTok-ul pe dansul ăsta al meu. Un pas înainte, altul înapoi, mâinile în X, hack-ul și voi. Și încă o dată, ca așa se poartă toate fetele cu mine odată. Bate toba, rupe, rupe, rupe clarinetul, dansurile viral, tragi la talentul. Ăsta este trendul, dansează și tata, de aici pleca moda din studio, ia, ia. Bate toba, rupe, rupe, rupe clarinetul, dansurile viral, tragi la talentul. Ăsta este trendul, dansează și tata, de aici pleca moda din studio, ia, ia. Ia fii mă, puștule, ia uzi, ia, rup, după, rup, după, rup, după, după, rup, după, după, hei, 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 îți place așa? Nu așa, bă, tataie, uite-te la mine. Rup tu pa, rup tu pa, rup tu pa, rai tu cu du, tai tu cu du, ia. Rup tu pa, rup tu pa, rup tu pa, rai tu cu du, tai tu cu du, ia. Resmi! 10 prăjituri, dar 10 fursecuri și 10 arcadele, dacă dași jurnalele. Un party cu bolane, bătaie cu bomboane, și ăsta mi-e planul, să ajung ca mocanul. Pas înainte, altul înapoi, mâinile în X, hack-ul și voi. Și încă o dată, ca așa se poartă toate fetele cu mine odată. Bate toba, rupe, rupe, rupe clarinetul, dansurile viral, tragi la talentul. Ăsta este trendul, dansează și tata, de aici pleca moda din studio, ia, ia. Bate toba, rupe, rupe, rupe clarinetul, dansurile viral, tragi la talentul.